cei care aleg să mănânce sănătos apreciază sfecla roșie pentru puterea sa uimitoare de a preveni și chiar vindeca anumite afecțiuni. Bogată în vitamine, minerale și compuși vegetali esențiali, sfecla roșie are un profil nutrițional absolut impresionant. Și încă ceva important, pe cât este de bogată în vitamine și minerale extrem de valoroase, pe atât de săracă este în calorii. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte să spun cele 6 motive pentru care ar fi bine să mănânci sfeclă roșie, nu uita să apeși pe butonul subscribe. Sfecla roșie nu este doar un aliment hrănitor, dar este chiar bună la gust și destul de versatilă, putând fi pregătită în multe feluri, fără să schimbe gustul preparatelor în care este adăugată. Ea se poate consuma și crudă, adică o variantă mult mai sănătoasă datorită vitaminelor ce se pot pierde într-un proces tehnologic de preparare termică. Sfecla roșie este considerată super aliment. Beneficiile acestei rădăcinoase cu o culoare încântătoare, roșu aprins spre bordeaux, sunt incredibil de multe. Ajută sistemul imunitar, îmbunătățește circulația sângelui și vederea și dă un aspect sănătos și strălucitor pielii și părului. Suferi de hipertensiune? Sunt convins că știi că tensiunea arterială mare reprezintă unul dintre principalii factori de risc pentru dezvoltarea unor afecțiuni grave, incluzând aici și atacurile de cord, insuficiența cardiacă, precum și atacul vascular cerebral. Studii recente au arătat că sfecla roșie poate reduce tensiunea arterială în câteva ore cu până la 4-10 mm coloană de mercur. Sfecla luptă cu inflamațiile din organism datorită prezenței unor pigmenți numiți beta-laine. Inflamația cronică este asociată unor boli des întâlnite în toată lumea, obezitate, boli de inimă, de ficat, precum și anumite afecțiuni oncologice. Iată deci în câte probleme te poate ajuta consumul de sfeclă roșie. Sfecla conține fibre și are puține calorii, de aceea poate fi luată în considerare dacă vrem să slăbim câteva kilograme sau să ne menținem greutatea actuală. Fibrele din sfecla roșie au multiple beneficii pentru organism, inclusiv pentru o digestie îmbunătățită. Totodată, fibrele sunt asociate cu un risc redus de boli cronice, inclusiv cancer de colon, boli de inimă, diabet de tip 2 și pot preveni afecțiuni digestive cum ar fi bolile inflamatorii intestinale, constipația, diverticulita. Consumul de sfeclă roșie ajută și la scăderea colesterolului rău, LDL, și ajută la normalizarea nivelurilor de glucoză din sânge. Sfecla ajută și la funcționarea mai bună a creierului. Fie ca examene de susținut sau nu, memoria și concentrarea sunt absolut esențiale în viața de zi cu zi. Iar cu toate provocările care apar, uneori să ții minte anumite chestiuni pare o misiune imposibilă. Oricât ar fi ele de importante, tot le uiți. Dar vestea bună este că sfecla roșie te poate ajuta și în acest caz. Datorită conținutului mare de nutrienți, consumul de sfeclă roșie ne îmbunătățește circulația sângelui și a oxigenului către creier. Potrivit unor studii recente, datorită creșterii producției de oxid nitric, sfecla roșie îmbunătățește cogniția prin favorizarea fluxului sanguin la nivel cerebral. Ești sportiv de performanță? Atunci am vești bune și pentru tine. Potrivit studiilor, consumul de sfeclă roșie crește performanța atletică prin îmbunătățirea consumului de oxigen. S-a constatat că sportivii de anduranță care consumă sfeclă roșie vor înregistra un timp mai lung până la epuizare. Practic vor obosi mult mai greu decât cei care nu consumă sfeclă roșie. Interesant, nu-i așa? Pentru ca sfecla roșie să aibă efecte maxime, trebuie consumată cu 2-3 ore înainte de antrenament sau de competiția sportivă. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.